Salutare, toată lumea, ne-am găsit la un nou episod din seria noastră de Mitosis. Suntem alături de TC168. Salutare! Și astăzi vom juca. Să trecem la treabă. Poc! Bun. Încercăm să mâncăm oameni. Liniște acută. Bun. Încercăm să mâncăm. Oh my god, cât e ăsta? Sunt român team. Oh my god, cât e? Pot să dau? De ce trebuie să mă mare? Luminositate. O dau mai mic, așteaptă. Să ce bateria. Pac. Pac. Gata, am dat luminozitatea mai mică. Îmi cer scuze. Pentru că am făcut asta. Să-mi ziceți în comentarii ce părere aveți de Mitosis. Să continuăm. Încerc să strâng cât mai multe like-uri. Acesta mă motivează ca să continui seria de Mitosis. Și să am câți mai mulți abonați. Încerc. Dar sunt buni și abonații ăștia. Câți am? Nu prea mai știu ce să mai zic. Nu! Deci, de ce a trebuit să mă mănânce? Tipul ăla îți dă mâncare. Nu mânca, că te bat. Dacă mă mănânci, te bat, bă. Deci, am încercat să scap. Am reușit. Acesta este în engleză. Adică, joacă toți! Este foarte mișto. Vedeți ce face această porțiune? Adică sper să nu mă mănânce. Bun, e bine că nu poate să mă mănânce. Ia, roșu, galben, verde. Tipul ăla își dă mâncare. Îi dă-ți și tu. Păi uite mâncare. Sper să nu ia nimeni. Pac, am luat. Mai dă? Nu mai îmi dau, că scad. Tipul ăsta o să mă mănânce, pentru că este mai mare decât mine. Dar de ce nu pot să-i prind? Ia. Porțiune de aia. Ați văzut? Ia. Dacă mă multiplic, și sigur o să-i mănânc. Da, mă, Ștefi. Bravo, mă, Ștefi. L-ai făcut și tu mare. Fix gândul îl făcusem. Cum am scăpat. Bravo, mă, Icote, man. Deci 168. Da, nu contează că l-am făcut mare. Tipul ăsta o să te mănânc. O să te mănânc. Știi? Haha! De ce mi-i fi dat multiplicare? Nu mi-arătă. Trebuia să dau multiplicare, dar... Da? Da. O să o să facem și o serie de Angry Birds, că mi-a zis TC168 că putem să jucăm online. Nu am știut. Adică să jucăm amândoi. Team. Ca și cum. De tipule, bă, ho. Hai și tu. Haide, vină încoa. Nu. Nu mi-l mânca că te bat, bă. Dacă intrați în țăpușele alea, uite, țăpușele astea, o să fiți omorâți. Adică o să se spargă. Man. Ce nu pot să mănânc?
Deci nu i dat. Un pic niciodată jocul. Tipul ăsta să nu ne mănânce. Da, după cum v-am zis, ne-am mâncat. Scuze. Ia, să vedem. Felicitări. Bun, cam atât cu acest episod. Nu uitați să apăsați butonul de like. Dacă nu sunteți abonat, abonați-vă. Pa, pa!